mânia ei. Da, nu mai ședem la buzoie. Nu, ne-am săturat să tot măhnim pe acolo. Da, ne-am făcut straia la mod și ne-am mutat. Am intrat în Europa, neamul nostru s-a înălțat. Și, cum vă spunem, ne-am făcut straie de mări. Nu-i așa că suntem frumușeli? Nu-i așa că nu avem gusturi proaste? Gusturile ca gusturile, dai vorba de ce fac parale la gusturile astea. Bărjoia meu mi-a zis mai alatie care de când să durez un voiaj în Spania. În Spania, în cartea, n-ai gusturi proaste, am zis. Trebuie vorba lui Mosușară, îi lipsește un dor. Da, madame, în Spania mi-a zis cu Hațac, la culeți capșunii, na. E, pocăchie, că o șubuiești poate. Ba nu șubuiești deloc, mi-a zis, tu șezi chinișor că te-am dus la tauletă, fă-ți ca o zanacade, că am tigă să te scoată în lume. Și nu te mânie cum ne-ți păhări, nu te-ai ischit, n-ai răpânit? M-am mâniet, m-am ischit, am răpit, i-am zis că-i primește și brasfacă, ca să nu fi rusalile dacă nu s-a stăfără. Dar răvaș de chemare ai cum ne-ți păhări? Amu, nu-i mai trebuie răvaș de chemare, am intrat în Europa. Cum n-artă chiriță, las-că și madame, dă-te în ziuale și oprești și boscoră de tișă de rujina de oșcheafă după șeafă. Da, am uitat să vă spun unde vine mamu. Vai, da, și supărare am tras, mă chem să nu fac amenajită la cap. Pardon și o ite la ficat. Da, cum vrea să nu ne tulburăm când ne se întâmplă una mai chiparată decât alta? Da, și tragem noi cu plozii noștri, numai sufletelul din noștri. Da, gulița meu, m-am găsit-o meu de guliță și el te-a rămas repetit de vreo 3 ori. Și fetele Aristița și Calipsâța. Dar și vă uitați așa mirați, cum? Nu-l cunoașteți pe gulița lineacă? Monodor? Nu se poate. Pe boietul meu care bucățică tăietă eu. Apoi, dacă l-ați uitat pe guliță, poate vă aduceți aminte de fete, de Aristița și de Calipsâța. Fetele o gărdesc de zile. Nu vă uitați că suntem frumușăli, bolpoțăli și avem strai alese. Numai sufletul din noi știi și amar de bate. Și din cauza de supărare am început să trag tutiun. Dorește cineva o țigară? Și eu fumez. Fumez mai ceva ca un furnal. Dacă suntem necăjite, nu te apuc la complexie. Dacă suntem amărâte, voilà, chiar acum venite la școală. Dar și supărate suntem. dar și nebune de cap suntem. Păi cum ai oameni buni, dacă profesorii ăștia de la școală își fac de cap? Din cap își bagi eu de copii oamenilor. Da, și când învați mica, nu îți răi fac numai răle. E și să-ți povestesc, doar nu vreau să stai ca niște sfinți. Mai alaltă ieri m-a chemat directoarea la școală, că și că gulița meu ar fi culmea. Că aleargă prin clasă cu papi strecheri, că se sfădește cu tăți, că l-au arătat și ca mutul, că trage tutiun, că n-a învățat la franceză. Care mutul? Fotbalistul? E, fotbalistul, mutul. Eu mai zis că gulița meu vorbește urât, adică prostii. Și sub acest cuvânt ne-o zis fier din față de parcă mă stuchit, că îl lasă repete. Dar nici tu nu te lăsa cu nățică. Te-am auzit cum îi spuneai directoare. Madame, de băiatul meu să nu-ți iei ca ei foc. Și a izghit odată ușa de-a crezut țădă să fac tăti geamuri. Dar cum vrea dacă mă enervat? Și dacă mă enervat, că știi, eu mă enervez rapid, dar rapidități. Am luat jalba în cloțat și m-am dus la inspectorat și la lor să le cap. Și am tras și pe acolo, am bătut pe la toate ușele. Mi se pare că am bătut și la tauletă. M-am călit la toți, am plâns, m-am repit. Mi se pare că ai și leșnat de vreo 3 ori. Da, plec și în mica, inspectorii țineau profesorii. Eu zic că nu și nu. Dacă ei, profesorii și cu directoarea, o hotărâ că guliță rămâne repede, repetem rămâne de vești. Odorașul mamii repetent, bujorașul mamii repetent, îngerașul mamii repetent, dar cu timpul o să fac domnicar. M-a întrebat-o, deși nu a avut grijă de copil, deși nu s-a interesat mai des de soarta lui. Deși l-a scăpat din mână, că ar fi trebuit să aplic metoda Pestalozzi. Pardon și metodă. Metoda Pestalozzi ne-o zis. Adică și vrea să însemneze și aia asta? Adică să-l bați cu coană ne-o zis. Cum adică să-l bați pe gulița din neacăi? Dar să știu de tine când îi lăsoate pe bănșile școlii, că rămâne repetent până pleacă normal, dar eu doar nu-l bat. Dar nu ții minte când ai vrut să-l bați odată și când erai gata să-l atoiești, ți-o sta jos violența ca și drepturile copilului. Așa-i, vă spun drept, când eu am fost rușunii, am pus culeșărul înapoi și de atunci gulița mea are tăti drepturi. Mai ales dreptul de a rămâne repetent. Și vorbești cu nățică, și dacă a rămas repetent,
Dar nu-i prima oară că rămâni repede. E a treia oară. Ei, spune și mititelul nu-i decât în clasa 1. În clasa 1, în clasa 1, tare Valentin, are și mândru de asta. Dar cum să nu știi, și copil în clasa 1 are Valentin. Și eu când le spun la profesori pe deștept, ei să râd, habar n-avei și minunii de băieți de copilașul ăsta. L-am verificat și la francez. I-am spus, Guliță, spune-mi neacă, cum se cheamă franțuzește furculița? Furculision, bravo, dar friptura, fripturision, bravo, Guliță, și minunii de băieți am și profesorii să râd, las că-i dreg eu. Mai bine îl retragi de la școală, să văd de unde să mai iei profesorii salari. Lasă că le arătăm lor, că cu mine o bușă deja de o mămăriță, că și cu fetele mele am necat, Aristița și Calipsița, îți deștepte și frumușele și jingășele de comidei. Una mai boghetă ca cealaltă. La școală se duc ca să aibă de unde vine. Fetele mele, odată-s fete, nu pleacă ele urechea la toate prostorodele dascălilor. Nu pleacă, dar te gătesc de zile. Mă gătesc cum nățică, mă gătesc din cauza lor mi-au crescut tensiunea și mi se bat inima când de mă tens în un crap. Dar cum să nu-ți crepi dacă îi streche definitiv? Da, bre, după și vin de la școală, mănânc în chinii, trag la ghioare săturate și după și se scoală prin sărat, pleacă cu de flori de cucu, adică de flori de cuc. Ei, de unde aici și durerea așa mare. Pleacă băietul dumneavoastră că și cau discoas feclă. Ei, de unde discoți fecla în toamna? Le-am întrebat și eu, și sfeclă, dar la cadelilor, de unde sfeclă amul după și s-o termina sezon? Nu și nu, că ele se duc la discoas feclă. Dar nu să știți că m-au luat și eu după el într-o seară? Mamă, curța mamii mele și eu fost data de era să o pierde atâta supărare. M-am ținut după ele până la cămin. La cămin, nenorășiri, erau luminații ca în cimitir. Cum adică? Adică, o luminiță aici, o lumânărică dincolo. Aici o pâlcuire de feștil colorată, dincolo, numai umbră de feștil. Mai vezi-ți-o draslele dacă mi-ai pot. Ba nu, că le-am zărit, mai bine nu le-aș fi zărit. Pe Calipsița am văzut-o prima. A stătea adunată de gâtul unui băiet, că dacă tu n-ai apă, n-avea pe unde coji. Și vorbești cum nățică. Tot m-a spăriat. Am crezut că i s-a făcut rău, că o fi pățit ceva. Întrebi băietul de la ușă. Măi tu, dar și fac aici așa? Dansează blues, tanti. Și blues, măi. Care blues? Blues, madame. Bluesul e un dans, tanti. Și dans, măi. Aici stai dans? Ești demodată, babetă, ne-o zis. Du-te acasă și te culcă, că-ți crești colesterolul. Și-ți crește colesterolul? I-am zis, măi, mangositule, n-aveți tu grijă cu colesterolul meu. Ai grijă de clorul tău. Bine, vei zis. Și povestești mai departe. Și cum mă tărăgănam eu acolo, popa, începe o altă muzică. Tot muzică de bluză? Nu, nu era de bluză. Era o muzică de credeai să desfac cu totul și alta nică. Hei, pe vremea noastră. Aristița se izghe, că ta ceva cu mâinile pe sus, își izghe capul, te-am crezut că-i prins de pedepsăi. Și nu te-ai spăriet? Tată m-a spăriat, am strigat odată, băleu mare copila, pierdu monodă, mi s-a oprit și muzică și tăt. Da, am auzit că au venit și poliții, și salvare, și pompieri. Da, că au crezut că o cheri vreo unul, ori o fi luat foc ceva, ori s-o fi spintecat între ei. Da, au venit și domn polițist? Da, cum nu? O venit și nu vă mai zic că tot pe mine m-a amendat, că și că am tulburat distracția tinerilor. Halal, distracție! Vezi dacă le-ai gătat în șesti la copchile, să s-au urcat în cap. Dar las că i-am dat eu de cheltuială, i-am dat o cheltuială din zile mari. M-am hotărât, te-am umă cu stres cu piesa loții. Și voi cu banilor tot v-au adus cu copchilașii. Dar și crezi că ăștia din plin să cadeți mai bine, copil și gata. Femeilor dragi, nu vă dați bătute, dați-le cu piesa loții până le fi mintea la cap. Nu le gătați și este prea mult, că șmeche și vi se urc în cap. Bărbații se duc încolo și coași, mama cheia cășii. Nu scăpați copiii din mână, dragile mele, ca să plângeți în cum mai târziu. Știi chirița și zășii. Ei, dar vă lăsăm, spăl
spălăm Putina. Trebuie să-l pregătesc pe bursoi pentru Spania. Da, și așa să ne facem să mai plăm pe undeva, prin Italia sau prin Portocalia. Dar și să facem mai rog Portocalia? Să culegem portocalii și să facem. Dacă Spania să culeg căpșuni, în Portocalia să culeg portocalii. Mi-a zis de treabă cu nățică, eu m-am orezat de pisăcani și de aici vreau să mă scoată din nărzălii. M-ați sus la inimă cu mieri. Da, hai să lăsăm lumea asta în pace, că le-o fi făcut capul calendar. Am o rugăminte la dumneavoastră, să nu cumva să povestiți la cineva și v-am zis de copilașii mei că dacă află burzoi că culița meu iarăși e repetent, îmi dă un teribil trântision din nou avânt. Hai, papa, la revedere!